89? Bine, ce a însemnat pentru dumneavoastră? Atâta deschidere, atâta posibilități, da, atâta jocuri de sociale, să le numesc. Bine, în 89 deja eram adult, însurat, sigur, tentațiile... însurat cu meserie, profesor cu leafă, de fapt în timpul Revoluției fără leafă, dar... Asta este altă poveste, însă evident a însemnat o anumită deschidere și o graduală învățare a altor posibilități de folosire a banilor. Sigur, știam încă dinainte de 89 ce sunt depozitul la cec, ce sunt diverse de tipuri de obligațiuni, dar nu era mare lucru. Și, în general, unul din aspectele despre care se vorbește relativ puțin este gradul considerabil de dezalfabetizare financiară la care ajunsese cea mai mare parte a societății românești. Adică, chiar comparativ cu perioada precomunistă, oamenii știau mult mai puțin în 89, pentru că nu avuseseră prilejul interacțiunii directe despre instrumentele financiare, despre constrângeri, despre ce sunt creditele, despre ce sunt dobânzile, care sunt fluctuațiile monetare. Deci, din acest punct de vedere, a fost o mare diferență. Bașca, după aceea am început să învățăm mai mult despre ce înseamnă utilizarea valutei. În perioada comunistă știam evident câte ceva ce sunt valutele celelalte, dar nu pot să zic că eram un utilizator al lor în mod semnificativ, pentru că nu am avut acest prilej existențial, adică de interacțiune. După 90 a apărut întâi posibilitatea de a schimba la liber lei românești în alte valute, au apărut de asemenea presiunile inflaționiste, după aia diversificarea sistemului bancar și foarte multe lucruri care, apariția cardurilor pe care am învățat să le folosim numai după 90. Împrumuturile existaseră și înainte. Bulele au venit mai târziu, da. Bulele au venit mai târziu. Împrumuturile existaseră și înainte, relativ numeroase în societate, fie împrumuturile imobiliare, fie așa numitele CAR-uri, legate de obiecte de uz personal, de consumul curent, ca să zic așa. Dar, evident, erau în forme care financiar nu erau foarte sofisticate și nivelul de competență pentru cetățean a trebuit să crească foarte mult prin forța lucrurilor, adică sau a existat și situația în care foarte mulți s-au angajat în tot felul de jocuri financiare fără să le cunoască regulile și riscurile. Și am avut Caritas, am avut alte tot felul de experiențe. Ați fost sedus? Nu, eu n-am fost sedus de Caritas, dar... De ce? Nu de Caritas, de toate. Nu, în general am fost conservator din acest... Cum v-ați spus frâul acestor? Pur și simplu, poate o atitudine prea conservatoare, da, în care nu am alergat după câștiguri rapide și excepționale. Asta a fost o atitudine, să zicem, de viață.